Madeira e fără îndoială una dintre cele mai spectaculoase destinații din Europa, dar în primele zile aici am reușit să fac fix opusul a ceea ce trebuia. Nu pentru că insula ar fi dificilă, ci pentru că am făcut niște greșeli surprinzător de ușor de făcut, iar una dintre ele aproape că mi-a stricat toată ziua. Clipul acesta nu este despre ce să vezi în Madeira, este mai degrabă despre ce să nu faci, pentru că Madeira nu este genul de loc care te dezamăgește, dar este genul de loc în care experiența poate deveni foarte bună sau un pic mai frustrantă în funcție de câteva alegeri simple. Eu le-am făcut pe ambele. Și dacă ar fi să vin din nou în Madeira, aș face lucrurile un pic diferit, așa că hai să începem cu prima greșeală. În prima zi m-am uitat pe hartă și am zis, ok, e o insulă mică, ajung ușor peste tot. Ei bine, ați ghicit, n-a fost chiar așa, pentru că Madeira e mică doar pe hartă. În realitate, fiecare drum urcă, coboară, ocolește munți sau îi traversează și transformă distanțe scurte în drumuri destul de lungi. Și aș fi vrut să văd 4-5 locuri și am reușit să văd doar câte 2-3, căci am subestimat complet cât durează drumul. Și aici apare problema. Nu doar că pierzi timp, dar începi să alergi și în loc să te bucuri de drum, te uiți la ceas. Iar Madeira nu-i făcută pentru ritmul ăsta. Și stai să vezi ce am făcut mai departe, o a doua greșeală. Am încercat să văd mai mult. După ce am realizat că durează mai mult decât credeam, am făcut greșeala clasică și am încercat să recuperez. Și am început să înghesui mai multe lucruri într-o zi. Hai că le fac pe toate. Dar Madeira nu funcționează așa, pentru că fiecare oprire te încetinește. Și culmea, exact asta e partea frumoasă, că ajungi într-un loc și vrei să mai stai. Și să mai vezi și să te bucuri de el. Dar în același timp ai agenda plină și vrei să vezi și alte locuri. Și sunt așa de multe. Și dacă aș vizita din nou Madeira, căci cu siguranță aș face-o, aș vedea mai puțin, dar mult mai bine. Aș sta mai mult în locurile în care pur și simplu m-am simțit bine. Chiar dacă faci asta bine, mai e ceva care îți poate da planurile peste cap. Și aici chiar nu ai control. Am subestimat capriciile vremii, deși auzisem de microclimate. Am plecat convins că totul va fi perfect. Era soare, cer senin în sudul insulei și totul părea ideal. Doar că după vreo oră de condus am ajuns într-un loc unde nu se vedea nimic și ploua torențial. Într-un alt clip despre Madeira, unde vă spuneam ce aș fi vrut să știu înainte de a vizita, vă spuneam că există microclimate. În Madeira nu este o vreme, sunt mai multe și în același timp. Poți avea soare pe o parte a insulei și nori denși pe cealaltă parte și asta schimbă complet experiența, mai ales pentru locurile care depind de vizibilitate. Și aici am învățat ceva important, că nu trebuie să ai un plan rigid, trebuie să ai alternative. Pentru că în Madeira, flexibilitatea e mult mai valoroasă decât orice plan perfect. Și chiar dacă rezolvi asta, mai e o surpriză, pentru că insula nu este atât de relaxantă cum pare. Poți veni aici cu ideea că vei avea o vacanță liniștită, ocean, plajă, puțin condus, relaxare, dar Madeira nu e chiar așa, sau nu doar așa. Pentru că insula cere energie, drumurile sunt solicitante, diferențele de nivel sunt peste tot și uneori ca să ajungi într-un loc frumos, trebuie să te miști mai mult decât te-ai aștepta. Și nu este ceva negativ, doar că e ceea ce trebuie să știi și să vii pregătit, îmbrăcat și încălțat adecvat. Să fii pregătit pentru un ritm mai activ, experiența este mult mai bună.
Dar ultima greșeală este probabil cea mai subtilă și cea mai ușor de făcut. La început am făcut și noi ce face toată lumea. Am mers exact unde merge toată lumea. Locuri cunoscute, cadre văzute peste tot. Peste tot pe social media. Puncte must see și da, sunt spectaculoase. Dar problema e alta. Când faci doar asta, vezi Madeira prin filtrul altora. Și uite așa, fără să-ți dai seama, vacanța începe să semene mai mult cu o listă de bifat decât cu o descoperire reală. Ajungi, faci poze și pleci. Și după câteva locuri de genul acesta, începi să simți că mai degrabă ești într-o cursă organizată de internet decât pe o insulă pe care chiar încerci să o înțelegi. Madeira nu este specială doar prin locurile celebre, este specială și prin drumurile dintre ele, prin opririle neplanificate și descoperirile pe care le faci acolo. Așa că da, mergi și în locurile celebre, ar fi păcat să le eviți doar de dragul de a evita popularul. Dar nu lăsa insula să se reducă doar la ele, pentru că dacă alergi doar după ce ai văzut deja online, riști să ratezi partea care te-ar fi surprins cu adevărat. Pentru mine, până la urmă, asta a fost una dintre marile lecții din Madeira. Nu e suficient doar să ajungi în locurile frumoase, contează mult și cum ajungi la ele și cât de grăbit ești. Căci Madeira merită fără discuție, dar experiența poate fi complet diferită în funcție de niște greșeli pe care, sincer, oricine le poate face. Ele par foarte mici la început, dar devin evidente abia după ce le faci. Dacă urmează să vizitezi Madeira, următorul clip pe care ți-l recomand este probabil și mai util pentru tine, pentru că acolo îți spun despre ce aș fi vrut să știu eu înainte de a vizita Madeira. Genul acela de lucruri simple care nu par importante dinainte, dar care îți schimbă complet felul în care vezi insula când ajungi acolo. Așa că mergi la clipul acela, pentru că s-ar putea să te scape exact de greșelile pe care eu le-am înțeles puțin mai târziu. Găsești un link în descriere. Dacă ți-a plăcut acest clip sau ți-a fost util, abonează-te la canal, pentru că urmează și alte locuri în care încerc să găsesc partea autentică și să evit, pe cât posibil, capcanele clasice. Spun pe cât posibil, pentru că uneori mai calc și eu în ele, ca să nu trebuiască să faci tu. Și dacă ai ajuns până aici, spune-mi în comentarii care dintre greșelile acestea ți s-a părut cea mai ușor de făcut în Madeira. Ne vedem în următorul clip. Mersi!